Salutare și bine am găsit la un nou episod. Astăzi ne-am jucat Driving 2 iar. Și astăzi avem foarte multe piese pentru mașina asta. M-am chinuit foarte mult să o fac din cutia normală și astăzi am în sfârșit terminat și acum avem mașina asta și nu știu ce sunt cu nume ciudate, dar bine, hai, 3, 2, 1, asamblează. Ia uite, vedeți cât de tare. Și o să mergem la Top Racer aici. Așa. Și vreau să și am 80 rupine. Și ce să fac mai departe? Bun. Așa că hai să mergem, nu uitați de like și de subscribe, de clopoțel acolo și nu uitați de like, de subscribe și de clopoțel și haideți să începem. Mergem la Top Racer. Și astăzi o să avem și jobul de taxi după ce trecem la nivelul 5, așa că fiți pe fază. 3, 2, 1 și... Vreau să obțin zburarea, dar în loc, dar să zicem. Nu mai pot să mișc asta, hai că mă știu în carte. Știi cartea asta de curse. Cu 147 de km pe oră, what? Lăsa puțin frâna aici, că nu vreau să pierd. Și că țineți-vă bine că merg cu viteză maximă. Rapidă, tot. Viteză maximă ce n-ați mai văzut vreodată. Așa, stop. Vă rog să nu râdeți. Așa, 8, stop. Ajung la finish. Ajung? Bine. De cornele. Știi, nu? George de la mine. Da. Ești cumpărase, deci am ieșit în duminica dinainte să am simptome. Și a cumpărat o mașină 4x4, nouă, așa, și a venit să mi-o arate. Eram eu și mic cu o tabliță. Mamă! Am plimbat puțin cu mașina, am luat simptome. Dimineața, în seara. Le-am dat la amândoi telefon. La asta încerc să-l mut pe ăsta pe locul 1. George și-a făcut 3 teste, de-abia al 4-lea a ieșit pozitiv. Dar tu te-a băgat altceva în nas? Că sunt și eu la custripat. Nu, da, l-a custripat, dar probabil că nu... Deci ți înțelegi și că l-a custripat, nu? Că mulți zic că ce ăsta cu custripare, dar trebuie să fii nevoit, așa, Da, pe mine mă lasă cu frisoane, cu data, cu așa și... am făcut recunoscut. Nu, eu Ai, mă! 2 zile la rând, am mai seara, ziua poate că n-am mai nimic, dar seara mă lua cu niște frisoane și așa. Dar nu se vede, m-am gândit, bă, că s-au băgat pe unde de mine ce au băgat cu vaccinul ăsta.
cu recorduri mondiale. La prima doză n-am avut. Ok, carieră, mergem aici, ba, ba, ba. Două seri la rând, cu fanul continuu, așa și o stare de rău, așa nu știu, cred că chiar înseamnă ceva. Bă, ceva e. O reacție are. Bun. Hai, mă. Scrieți și mie la multe în comentarii, ok? La câteva acțiuni le-am Și la viața noastră, noi, o să mai și Pfizer-ul duc ăla, aici, că... adică anticovidul ăla. Mamă, Febră galbenă, tifoidă și ce am avut eu pe acolo. What? Cum am câștigat așa? Mamă, spuneți-mi și mie cum am câștigat așa. Hai că... Cine știe, ajungem să nu ne mai primească la muncă dacă nu avem vaccin. Mamă, cu asta. Câștigă tu prisă. Printre covid Finalizează 10 sarcini zilnice. Mamă, ce se Deci aude. picau aia pe capete, eu n-am avut Se aud artificii. Adică artificii petarde. Și am și un telescop. în februarie, martie. Carieră, laborator, bla bla bla, pam, pam, pam. Și acum nu știu de unde am luat. Trebuie să avem ploaie, mă. De la muncă Sunt și două de la muncă doar nivele. de bună. Dar Marian, Doi și-au fost cu noi, adică nu, aia. nu că l-a fost și mama. Mama, la cum de pe soarta de copii, adică și M-am lovit de jalon. Și-a făcut testul, nu? testul la toți. I-a făcut la toți testul, numai ea a ieșit pozitiv, lăsat ca Cătălina a ieșit negativ. Dar n-am avut nimic, nici o simptomă. Am vrut să obțin multă asigurare. Multă asigurare am vrut să obțin la Juan, la mașina aia neagră pe care probabil v-am arătat-o și eu. L-am luat și eu. Dar de data asta avem ceva mai rapid și mai ruși. Este un fel de vitamină care ajută la tractul respirator, știi? E foarte bună că țin minte, dacă țin minte, am avut o perioadă când tușeam toți și mie nu mai trecea, făcusem două... Ok, ai le. Și mi-a dat la doctor și mi-a dat asta, mi-a dat-o. Hai să începem cu ăsta. Să vedem cât IQ are. După aia trec la un level up. Și asta de-aia am văzut Mamă, aici. cum arată, what? La o farmacie, era ultima cutie, că nu am visat încă eu. Deci fără Nu. De ăsta, antiviral de ăsta, care nu se găsea. Deci mi-au dat telefon și în mi-au loc zis să fac aprovizionare cu medicamente, să aibă lumea. Se întâmplă ceva, hai să modific. Ok, parcare. Parchează la linia galbenă. Când e într-un stadiu incipient, ca să nu intre în spitale. Mamă, se pare că am ajuns la un sat. M-a sunat în ultima zi când m-a sunat de la ăștia de la plămâni de aici, de la Palazul. Au zis că are nevoie de medicamentul respectiv, am uitat cum mai da să și că nu se găsește, eu nu l-au și să încerc să-l caut eu, că e singura șansă să fac. În fine, am dat telefoane până la telefoane, a dat și Marian, la un moment dat am găsit la București, dat pe singură, 300 de euro. A ajuns Marian cu medicamente.
medicamentele acolo, eram O să facem la perfecție și în perfuzie, odată Uite 4, că odată 4. l-am împărcat pe Nu băiat. știm exact dacă i-au băgat ce trebuie, da. Așa, n-au vrut să ne dea rețetă. Pe genul... Cupă, Dacă carburant. îl găsim medicamentul ăsta, ne cer rețetă, dați-ne rețetă. Păi știți că odată în coteală vorbea cu Fani, că știți că dacă nu găsiți la dozajul care trebuie, că nu știu, zic, da. Mamă, da, mă. Da, vreau să obțin asigurarea, bă. S-a dat pe comună undeva pe la București, pe Piața Neagră. Deci, din spital, te gândi. Din spital la ce? Erau sigilate, cred că, dar există și medicamente contrafăcute. Cupă. Asta încerc să spun. S-a garantat Mergem cu o mașină roz de asta. că nu-i bagă serviciul. Dar, ai, ce să mai fac? Asta e. Oh my gosh, trebuie să merg, uite, îmi place așa, foarte mișto. Din first person ăsta. Firme care produce medicamentul, știe că tocilizumab, mă, așa se numea. Și e mai mișto, că poți să vezi chiar perfect. Da, am cumpărat, Probabil da. că viața și o soacă pe la televizor. Da. O să ne extermineze. Că uite când se întâmplă așa ceva. 17% la cupă. Ajungi la concluzia că cineva vrea să ne extermineze. Nu se poate să nu existe tratament. Da, așa m-am zis, că nu În spital. în spital. În spital. Și am făcut rost prin doctora de familie Carburant, la firma producătoare alimente și au zis, bă, nici nu avem, că nu știm când o să-l producem din nou. Eu știu să conduc, n-am nevoie de carburant. Trebuiau să apară în țară. Oh my god, mă obligă! Așa. Și după aia am Oh, tot no. doctora de la Trebuie carburant. Ah, gen e Să benzină. asigurăm Gen e că benzină, este e benzină, e benzină. Bagă la și că trebuie benzină. transportată la Hai, timp mă, și dai să facă tare cu disponibil. benzină. Ce să fac, da, mă? Nu e Du-te, mă. Bă, lui să caute. ce ghinion să ai? Ce ghinion să ai? Și până la urmă, Oh, no. la media în aceea seară. Uite, merg cu asta. Deci dacă o mare cu zile. Zici că o să nu crezi pe ăștia, că teoria conspirației. Mamă, și... A, deodată ce mergi tu mai repede și ăsta se scade mai repede. Mamă, sunt 0%. No! Vreau dat-o cu medicamentele astea care nu se găsesc. De-aia. Nu, normal a fost timp Doi. de 2 ani de zile, a fost suficient să se producă multe doze, dacă se voia, de tratament, ca să nu se ajungă. După aia cu becalii, nu știi? Cu becalii s-a tratat familiar de serviciu, nu știu ce medicament. Și că avea Mamă, la 0%, what? Pam, pam, știu și eu, nici nu mai pasă. Pam, pam, pam. Și dacă nu interzici, deci trebuie să mai crezi în situațiile astea, să crezi că domnul Cocolat. Luai baricată, o să mergem cu un Skoda de sau cum îl numea Toyota, sau e Skoda T8, nu mai știu, sau R8. Da, și cu stropire, mă, n-ai treabă.
Hai mă, nu mai bubuiți cu petarde, că ăștia numai cu petarde bubui. Afară. Știu că voi n-auziți, dar... Ce faci, mami, unde te-ai băgat? Băgați Birou, dați cald? e cald Ce așa. te gresi, ai vinut măcar aici, mami. Mă, lasă. Treci pe covor, arești ca să nu Care treci răcești. pe covor, că o să răcești, te îmbolnăvești, mami. Așa cu ăștia. Lasă. Proteste peste proteste, ai văzut când au Bun, și astăzi Casa Poporului sau iarăși reclamă de răs reclamele de... Dar aia e, asta este. Da. Scuzați-mă, umblam eu putem lăptorul ăla mic, cu sertare, Ia să trag eu. 3 sertare. Ei, după la Ok, Mădălina, pe ziua lui Fane. Acolo. Vedem ce mai. oră de vârf monede. Dar mă mir cum de nu... Și ce are dacă nu iau monede? Cum zicea ăsta, cum îi zice, președintele, astă vară, că a intrat virus în vacanță. Oh my god, m-a obligat, deci m-a obligat. Bine, mă, dacă tu zici, bine, poți să iau toate monedele? Hai că da. Parcă vezi că din ianuarie sau februarie chiar ne închid. Hai să-i dau prăjiturile astea să se vești. 17 este, bă, hai să mergem tare. 20 de bănuți. Memă. Fai de capul meu, ce drifturi a făcut, bă. Memă. A, uite, bă, ce suspensie, echipează, derivă. Trebuie să n-am derivă 100%. Hai să încerc să fac derivă 100%. Când a fost ziua mea, am cumpărat pentru multă. Poate cum e la bănuți. A, uite și... Tot așa, din asta de aici, știi? Oh my god! Oh my... De-am sunt porbagaj în mașină. Nu vrei să știi cum au ajuns. Rareș! Hai, zi pa lui tati, că pleacă. Pa, tati, ne vedem! Hai, pap! Ok, guys, deci, hai, mă. Așa, să mai jucăm la joculețuri, mă, mașina albastră, doamne, ai mă, că era să-i dau, mama, aproape era să-mi strice mașina, că mă trăgea pe dreapta, m-am tras pe dreapta singur. Mama, actualizare, pun actualizare, bă, glumești cu mine, umgi. Bandă frână ruptă. Dar știți ce e mai imposibil? Carburant frână ruptă.
foarte imposibil. Dacă îmi pică și aia, mor. Hai mă, du-te. Acum nu pot să mut recordianul ăsta, recordianul, așa zic, recordianul, dar hai bă, nu sunt pe luna asta, era să zic lână. Oh, și, hai mă, nu știu să joc cum trebuie, sunt șofer bun, mă. Și ce-am atras mare pârț mașina mea. Fac și glume. Controlul vitezei de călătorie, dar și ce e foarte ușor, până rută controlul vitezei de călătorie. Aici cea mai simplă. Bă! Nu. Aici, la mare. $17. Mamă, deci trebuie să adun 17 monede. Ce? Mamă! Wow! Mă așteptam. Controlul vitezei de călătorie. Accelerația nu este necesară pentru controlul vitezei de călătorie. Dar cum e? Cu cât merge? 94 de kilometri pe oră. Mem. E ușor ca să nu dau peste o mașină. No! Ce ajunge primul? Eu! Stai că iarăși sunt pe mașina asta. Pe... Am fost pe asta? Hai să punem cu asta. Mamă, zici că e Skoda. Hai că da. E ca Skoda. Hai să-l ocolesc și pe ăsta. Hai bă! Ok, să mergem. Oră de vârf și bandă. Ai de viață. Șase, 7, 8, 9. Păi, băi și fete, cam asta a fost videoclipul. Dacă mai vrei și alte episoade, nu uitați să dați un like, subscribe, clopoțel. Sper că n-ați uitat și ne auzim data viitoare. Pa!